Mai puțin, dar bine îmbrăcați. Asta pare să fie deviza noii comisii județene de arbitraj. După ce au renunțat la mai mulți cavaleri ai fluierului, fie din cauza prestațiilor slabe ale acestora, fie din cauza vârstei, comisia condusă de Marian Dorobanțu a impus în premieră un echipament oficial pe care arbitrii trebuie să-l îmbrace la jocurile primei divizii județene. Ei sunt frumoși, acum sunt și îmbrăcați frumos. Am convingerea că împreună domnul Petre Adean, vicepreședintele AJF-ului și comisia, bineînțeles, o să reușim până în toamnă să le mai luăm și cât o geacă, Daniel, o geacă și o da. Acțiunea desfășurată astăzi face parte din programul vicepreședintelui Asociației Județene de Fotbal, Adrian Petre, de reformare a fotbalului buzoian. Tinerii arbitri pe care îi avem, în afara faptului că integritatea nu poate fi pusă la îndoială, cei care, dacă mai aveam semnale că sunt arbitri care nu au fi integri, au dispărut și nu o să-i mai vedeți în activitatea noastră. Toate echipele implicate în activitatea fotbalistică în acest retur de campionat vor avea parte de aceeași măsură din partea arbitrilor. Echipele, atât Olimpia Râmnicu Sărat, cât și FC Puiește, atât în Frățirea Zoița, cât și Voința Lunca, care se luptă în Liga 5, atât Rapid Mătești, Voința Valea Râmnicului și celelalte care sunt implicate și la retrogradare și la promovare vor avea parte de același tratament. Inițiativa CJA a fost primită cu brațele deschise de arbitrii buzoieni. Fluierașii cu experiență au primit câte un training și două echipamente oficiale de joc inscripționate cu sigla CJA.